Salutare, mi vă regăsesc la un nou episod de data aceasta vom Slither.io. Ciprian este plecat momentan într-un pelerinaj, nu știu unde, la biserici, nu știu ce fel, și trebuie să postez eu, nu? Asta e. Ok, hai să-i dăm drum. Aha, aproape. Așteptăm că până la urmă o să... Aha. O să moară el ăsta. Va omori el până la urmă cineva. Ok, hai să mâncăm. Oh, mamă, cum vine ăștia. Fuck you, dude. Oh my god. Și da, jucăm la online, pentru că e mai tare. Cum? Da, mulți ani. Ok. Tot mă rup fraierul. Vreau să reclamele. Dai drum. Și încercăm să câștigăm. Așa, am crescut un pic, hai acum mergem în mijloc. Avem puțin lag. Bă, lasă lag în pace. Și vreau să vă reamintesc să lăsați un subscribe. Slither.io pe locul 2. Mâncărică. Așa creștem noi. Așa creștem noi. Șep și râp. Mamă, cât e ăsta, vreau să moară. Fuck, dude. Salut. Mori, fraiere. Hai. Mă speriaș. Nu! Fuck! Oh, shit! Asta să mă omor să încep să mă... Așa. Nu... Aici. Mai e cheiuri așa? Nu cred. Ups. Mă scuzați. Să încercăm și pe clasic. Mult mai rău, hai să căutăm pe cineva să ne omoră. Hai mă, omoară-mă. Ce prost.
Bu, stai. Bă, ăsta e dobitoc tare. Stai, bă. Omoară-mă tu. Omoară-mă, tată. Yes. Bine, boss. Rămânem la prima. O te-am omorât tu, da? Ok. Hai să încercăm. Să vă scoatem un scor mult mai mare. Și acest episod nu vor fi foarte lungi, de vreo 10 minute, cam așa. Ok, așa. Bine. Niciodată nu trebuie să te bagi la mâncare altuia, deși cam asta e ideea aici. Uite. Ha. Asta trebuie să facem, noi n-avem de ales. Ce-am văzut acolo? Mamă, dacă moare ăsta acum. Și o va face el până la urmă. Cât de mare. Îmi imaginez, vă imaginați voi câți vor să-l omoare. Fuck. Bun, hai că l-am omorât pe ăsta. Bă, ce face ăsta? Ne cam păcălește el. Ăsta vrea să ne prindă. Ăștia să-și cam bate joc de noi. Cât de aproape am fost să-l omor. Yes. Yeah. Boy. Nu trebuie să te duci niciodată cu viteză. Credeam că s-a spart. M-am dat seama. Bă, aștept. Da, se sparge el până la urmă, să stau mai mult pe lângă el. Nu! Fuck! Fuck! Oh, fuck you! Play. Da. Foarte tare ce joc. Mai era un joc drept, eu parcă așa se numea. Să-mi spuneți dacă vreți să-l încerc și pe ăla. Sincer, încă nu l-am jucat. Sau l-am... Ba da, cred că... Ba da, l-am jucat odată. Da, l-am jucat odată. Da, odată parcă l-am jucat. Mi-a spus Ciprian de el. Și dacă vreți să facem și o serie cu acel joc, vom începe o serie și cu Slidario. Dacă voi vedea că vă place. Și da. Hai, asta e mea. Fuck. Bun. Niam. Niam. Niam.
Foarte bun. Fuck you! Da, mai jucăm o dată și încheiem. Mai jucăm o dată, dacă murim rapid, vom mai juca încă o dată, dacă nu, terminăm. Ok, și văd aici niște mâncare, sper să nu mă urc. Hai că n-am murit. Fugi, mamă, ce aici? Mama mia. Bă, și nu vine nimeni, ești nebun? Mamă, zis cât mă fac eu. Fuck. Wow. Holy shit, man. Wow. Mamă, ce câtă mâncare. Alto. Uite cât m-am făcut, ești nebun. Poate că te miști destul de greu. Mă miști destul de greu acum. Uite, asta e o tactică excepțională. Doar trebuie să am grijă să nu mă înconjoare cineva. Mamă, cât am prins aici, ești nebun. Fuck. Era să mor. Acum răscesc destul de greu, să știi. Am vrut să mă încolăcesc aici. Însă nu cred. Dați-vă, bă, la o parte. Ho, ho, ho. Sunt mulți piticozi de ăștia și mă enervează. La culme. Bun. Cărică. Fac, mă încurcă chestia. Bine, am murit. Bine că n-am murit. Mamă. Ok. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Ce bun a fost. Ok, sunt pe locul 17. Hai că... Și eram pe 17, ești nebun. Da, hai încă dați încheiem. Promit. Eram pe locul 17, ești nebun. Cred că o să mai ajung niciodată mai departe. Mai bun de atât. Sau poate o să ajung când o să am mai multă experiență. Vă dați seama că eu abia am început să joc. Adică n-am mai jucat de mult timp. Și am zis hai să fac o serie, să nu moară jocul. Să vă amintiți și voi de el. Bă, da, pe locul 17 am fost acum pe 239, ești nebun. Mamă, ce acolo? Dacă aș reuși să ajung... am căcat. Tu, nebun, știu că nu, promit, acum că mor, că nu mor, ultima oară. Hai, mijloc direct și gata. Mâncare. L-am omorât pe ăsta. Nice. Nice. Hai că stai, vă, că-i cam prostăvan. I-am furat ceva mâncare. Da, cam atât și cu acest episod. Dacă vă l-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, să dați un share pe Facebook, pentru că mă ajută foarte mult. Dacă încă n-ați făcut-o, să dați un subscribe. Iată și scorul nostru minunat cu care am ajuns până pe locul 17, 6579 și acum 334, un scor destul de mic, Să sperăm că data viitoare va fi mai bine. La revedere!